asta. Tu la cât ai? La 10 și? La 10 și 20. Mașina, nu? La 10 și 20. Da. Dacă plecăm la 10 și 10, da. 10 și 10. Da. Așa? Și așa? Oprim la 10 și 5, da? Da. Sperăm să termină tema până atunci. Ce zicem? Limita pentru x de la pi pe 2 da. De 2 sinus de x minus 3 cosinus de x. 2 sinus de x minus 3 cosinus de x. Să-i calcul. Deci la limită, rog, pui x cu pi pe 2. Deci ce se întâmplă, da? Și vine 2 sinus de pi pe 2 egal cu 2 sinus de pi pe 2, pi pe 2 minus 3 cosinus de pi pe 2. Da. 2 ori pi pe 2 era... Cât e sinus la 90 de grade pi pe 2 în tabelă? 1. 1. Deci vine 2 ori 1. 1 minus 3 ori cosinus de pi pe 2, 0. 3 ori 0. Faci 2 ori 1, 2. 2. Terminat. Deci la pi pe 2, nu? Da. Suntem la cine acasă? La pi pe 2 am avut 90 de grade. La B acolo, da. La sinus acasă. Da, asta e axa sinusului și cealaltă e axa cosinusului. Da. Și dacă suntem la sinusul acasă, e maxim sinusul posibil. Adică asta este 1. Da. Da? Când o să fim la 270 de grade, e partea asta, de minusul. Da, minusul. Dacă e partea de jos. Hai, altceva. Limită pentru x tind de la 10. Din. Din 2 logaritm... 2 logaritm în bază 10 din x. Lângă. E lângă. Da. Da, din x. Minus, e fracția asta, x minus 1 supra 3. Minus, o fracție, fracție la numărător x minus 1. Minus 1 supra 3. Așa. Și egal mai departe. Din toată asta, limite din toate, punem în paranteză. Da. Egal cu? Ei nu pun cu. Bine, 2... 2 logaritm în bază 10 din x, adică din 10. 2 lângă din 10, minus linii de fracție 10 minus 1. Hai, mai repede. Da, 10 minus 1 supra 3. Da, și egal cu? Egal cu 2 ori 1, 2. 2 ori 1, minus... Minus 9 pe 3. 9 pe 3, simplificăm 9 pe 3 și egal cu? 2 minus 3 și egal cu minus 1. Alta. Limită pentru x tind de la 1. Da. Din x plus 1 tot la a treia minus x... Revenim din fracție, nu? Nu, nu, nu. X cât? X plus 1 tot la a treia. Da. Minus paranteză. Da. Minus... în paranteză, x minus 1 tot la a treia. Da. Minus 8. Egal, nu? Nu, minus, așa, minus 8. Și minus 1 în afară? Minus 8 în afară, da. Minus 8. Și din toată bucata asta? Da, din toată asta. Egal cu? Locuim pix cu 1 da. Și bani, avem. 1 plus 1, 2, 2 la a treia. 8. 8. Minus. Minus 0 la 3, 0. Da. Minus 8 egal cu 0. Egal cu 0. 8 minus 8 face 0. Altă limită. Așa. Limită pentru x tinde la minus 1. Da. Din 1 supra x minus 1 tot la a doua. Și egal cu 1 supra minus 1. Minus 1, minus 1, tot la a doua, e 1 pe 0. Cum să fie? Minus 1, minus 1, cât faci? A, minus 2, tot la a doua, e 4. 1 pe 4. 1 pe 4. Alt.
limită pentru x tinde la 0 din 2 sinus de x plus 2 sinus de x plus 2 cosinus de x, da, totul la puterea 2x minus 1. Totul la 2x minus 1, da? Și egal cu? Înlocuim cu 0. 2 ori sinus de 0. 2 ori sinus de 0. Plus 2 ori cosinus de 0. Da. Totul la puterea 2 ori 0. Totul la puterea minus 1. Și egal cu? Cosinus de 0 e 0. Da. 2 ori 0 e 0. Plus 1. Plus 1, totul la? Da. Minus 1. Minus 1. Adică e 1 la minus 1. 1 la puterea minus 1 egal cu? 1 supra 1 la... La întâia. Bun. 1 pe 1 e 1, da? Altă limită. Limită, da, pentru x tinde la pi, da, din 1 minus cosinus de x, da, totul pe lângă 2 minus sinus de x. Egal. Egal cu 1 minus cosinus de pi, da, ori 2 minus sinus de pi. Da. Și egal cu 1 minus cosinus de pi, 100 de grade, 2 ori cos de pi. 1 minus 0. De ce e minus 0? Cos de pi. Cos de pi, nu e... A, e minus 1. Păi uite, măi, pi, așa trebuie să ai limita ta. Că tabelul ăsta nu-l poți pe mecanică învăța. Dar nu ce degeaba am făcut cercul ăsta trebuie. Pi înseamnă că a ajuns, mă, aici. Și ești la cine acasă acum? Ești la casă la cosinus, că asta e exact cosinusului. Și atunci valoarea maximă cosinus ca lungimea asta e asta. Dar fiind în stânga, e minus 1. Deci dacă nu înveți așa, n-am făcut nimic, am pierdut timpul de pe mână. Deci asta e axa cosinusului și asta e axa sinusului. Acum se dăm la cosinus acasă, dar în partea stângă, deci e minus 1. Deci este minus 1. Minus 1. E minus minus, vine plus 1. Că e minus cu minus din față. Ori 2 pe lângă, 2 minus 0, 2 minus 0, egal cu 1 plus 1 face 2 ori 2, egal cu 4. Mai departe. Limită? Limită pentru x tinde la radical din 3. Da. Din? Din radical din x pătrat plus 1. Radical din x pătrat plus 1. Plus, în afară așa, radical de ordinul 3, da, din 2x pătrat. 2x pătrat. Plus 2. Plus 2. Limite din toată bucata asta, da? Da. Și egal cu? Cu radical din 3 tot la 2, 3 plus 1, 4. Radical din 4, 2. Deci, ar veni 2 deodată. Da, 2. 2 plus? Plus radical de ordinul 3. 2 ori 2. Dar nu vine 2, pentru că... Tu mi-ai dictat așa. E 3. Ce? Că nu la conocui cu radical din 3, totul... Tu la pătrat face 3. 2 ori 3, 6. 6. Și cu 2? Și cu 2, 8. 8. Și radical din 3 din 8? E 2. 2. Deci 2 plus 2. Dar cred că nu vine 3 plus 2? Că... Deci radical de ordinul 3. A, păi, da, ba da, 2 plus 3. Nu m-am urcat în acela. Da. Deci, 2 înseamnă... plus 3 egal cu 5. Deci 2 plus 3 de ce? A, nu, 2 plus 2. 2 plus 2 și egal cu 4. Apoi. Limită. Pentru x tinde la pi pe 4. Da. Din tangentă de x plus cotangentă de x la pătrat. Tot aia dublă pătrat. Bine, tangentă de pi pe 4. Da.
4, cos tangentă de pi pe 4, tot la pătrat. Și cam cum? Tangenta la 45 de grade e cât 45 de grade. Hai să vedem și asta. Uite. Când vei face și vei completa tabelul, înseamnă că pentru 45 de grade, în câte trebuie să împarți arcul ăsta de aici? Arcul ăsta care e 90 de grade? În două. În două. Da? În două. Pe aici undeva. Și ăsta este, mă iau poziția asta, și ăsta e unghiul de 45 de grade. Da? Când duci proiecția, iată, perpendiculară pică pe aici undeva, mă prim, ăsta este, așa, ăsta este, cine a spus totdeauna, este sinusul, nu? Dar sinus nu mai spune 30 de grade. Deci M acum ocupă poziția de aici și e, de fapt, cosinus de 45 de grade și sinus de 45 de grade. E cos de 45 și sin de 45. Sinusul ăsta este, iar cosinusul e segmentul ăsta. Da. Ce fel de triunghi este O, M, M'? Triunghi de echilateral. Nu, e echilateral. Dreptunghic isoscel. Isoscel care are pe O, M, da, cu M, M'. Da. Da? Deci, triunghiul O, M, M prim, isoscel este. Adică, O, M prim, este cât M, M prim. O, M prim este cât M, M prim. Dar ce a spus că este O, M prim totdeauna? O, M prim, asta, cățica asta, este cosinusul, nu? Cosinusul, da. Și asta este sinusul. Deci este, de parcă aș spune, că cosinus de 45 de grade e sau cosinus de 45 de grade. Da? Iată că observați foarte tare. Deci cosinusul e egal cu sinusul la 45 de grade. Numai la 45 se întâmplă. No. Sinusul fie egal cu cosinusul. Aici e, triunghi este dreptunghi isoscel. Și noi avem formula. Sin pătrat de alfa plus cos pătrat de alfa face 1. Avem pe asta. Da. Dar și pentru alfa 45 se întâmplă asta. Așa vine atunci. Sin pătrat de 45 de grade plus cos pătrat de 45 de grade cu 1. Nu? Dacă fiindcă sinusul e egal cu cosinusul la 45, înseamnă că, dacă notez pe asta, din motiv de, din comoditate, sin de 45 de grade egal cu cos de 45 de grade egal cu un număr T, un număr T, notăm aici, atunci ce ar deveni formula asta? Vine T pătrat plus iar T pătrat, că e același lucru, egal cu 1. Ceea ce înseamnă că 2T pătrat, 2T pătrat egal cu 1. Adică T pătrat egal cu 1 pe 2, de unde rezultă T1, 2, egal cu plus minus radical din 2 pe 2. Raționalizăm, da? Da. Radical din 1 pe 2, care face radical din 2 pe 2. Dar ce era T1? Sinusul și cosinusul. Deci la 45 de grade, sinusul egal cu cosinusul egal cu radical din 2 pe 2. Iată că voi pune acum sin de 45 de grade, egal cu cosinus de 45 de grade și egal cu radical din 2 pe 2. Egal cu radical din 2 pe 2. Și acum, tangenta e sin pe cos. Și cotangenta e invers. Deci tangentă de alfa egal cu sin de alfa supra cos de alfa, iar cotangenta este invers. Cotangenta de alfa egal cu cos de alfa supra sinus de alfa. Deci o să am tangente de 45 de grade, tangente de 45 de grade, egal cu sinus pe cosinus. Sin de 45 supra cos de 45. De sinus de 45
supracos de 45. Și egal cu sinus de 45 este radical de 2 pe 2. Deci vine radical din 2 pe 2. Supra radical din 2 pe 2 simplifică, face 1. Deci tangente de 4, pi pe 4 înseamnă 45. Deci tangente de 45 de grade este 1, cu tangenta este inversa tangentei, tot. Îi cos pe sinus, face tot 1. Și aici o să am 1 plus 1, totul la pătrat. Adică 2 la 2, adică e egal cu 4. Asta este limita. Da, deci observi. Trebuie să știm niște lucruri din urmă. Ți-am spus că analiza matematică se construiește pe toată matematica din urmă. Dacă nu ai riguros pusă la punct, dacă toată matematica de până acum înseamnă niște formule care m-ar fi pus într-un sac, și tu prin întuneric vrei să găsești ce vrei tu acolo, nu ai nicio șansă. Toată matematica este o construcție riguros făcută, de jos în sus. Observ că eu nu fac decât să fac legăturile tot timpul cu lucrurile din urmă. M-am făcut cu geometrie, m-am dus aici, m-am trimis în dreptunghi, cu toată povestea. Deci, nu e nimic artificial, ci este riguros construit, temeine construit. De aceea, majoritatea elevilor nu înțeleg rostul matematicii. Și ei spun așa, păi, ce-s cu formulele astea, azi le înveți mânliuți. De ce să fac eu efortul ăsta dacă tot le voi uita? E, află că nu se uită deloc dacă sunt tot în legătură. Da, adică pentru un test nu avem timp să facem. Păi da, tu ai pregătirea asta tot timpul. A nu se însemna că la un test tu trebuie să faci toate demonstrațiile. Păi nu te duci la facerea lumii. Da. Da? Deci înseamnă că construcția e făcută până în clasa 10-a riguros. Eu n-am făcut acum decât să-ți arăt cum în urmă s-au trebuit făcute lucrurile riguros ca să le înțelegi. Eu bunar nu mai demonstrez. Tangenta de pi pe 4 face 1 pentru că știu ce se întâmplă. Pentru că tangenta știu că e sin pe cos, pentru că știu că sinus e egal cu cosinus la 45 grade, pentru că dacă astea sunt egale, raportul lor se simplifică și face 1. Da? Deci, am toate... Nu fac demonstrația de fiecare dată și nu se cere nimeni să faci asta. Tocmai dacă nu știi decât mecanic, nu ai șanse să-ți amintești acolo, pe loc, toate lucrurile acelea. Așa, să vedem așa. Limita pentru x tind de la 1 pe 2. Deci limitul pentru x tind de la 1 pe 2. În 2x minus 1. Totul la 2009. Ia pe următul singur, ștergă tabla. Vorbește, pix, va, acolo și îmi spui acolo. Vorbește, ca să... Da. 2 ori 1 pe 2 minus 1, totul la 2009. Și egal cu 2 pe 2 minus 1, totul la 2009. Și vine 1 minus 1, totul la 2009. Și egal cu 0 la 2009. Care era în 0. Era de șupă, face 0. Așa vine? Da. 0. O să vedea și mie, dacă nu ai greșit. Era de așteptat, adică tu știi că nu-i faci așa. Da. Păi, cum de știi tu? Că eu nu știu. Da, așa știu. Era la 2009 și era cam greu. Adică, de obicei, când de sume de-astea mari la... Deci ar trebui să fie vă și retene acolo, nu? Asta vreți să spuneți, da? Da. Chestii de-astea care să te... Nu se pune problema calculului, da? Da. Deci, încă o dată, spune, ai o limită? Limită pentru x tind de la 1 pe 2. Din 2x minus 1, totul la 2009. Totul la 2009. Și egal cu, înlocuie pe x cu 1 pe 2, da? Da. Vine 1 minus 1, care... Adică, vine 1 minus 1 tot la 2009, face 0 la 2009, face 0, poftim, altă. Deci, limită pentru x tind de la infinit, da. Din 2x plus 1 tot la 3.
Da, facem 2 infinit infinit și 1 acolo, deci face plus infinit, da? Da. Plus infinit, da. Altă limită. Limita pentru x tinde la plus infinit. De? Din arc tangentă de x. Da. Plus radical din x. Îți dai seama acolo, ce se faci tu la tangent, nu ești nici seama la tangent. Ce se uiți, mai neamă ce uita. Sunt lucruri, ori le știi rostul lor, ori le știi. La tangentă este inversa funcției tangentă. Ce-o fi cu asta? Tangenta este și o funcție care unor unghiuri îi pune în corespondență niște numere. E definită pe el, în afară de niște puncte unde nu există tangenta fiind simplă cos, nu există cosinus. Cosinus nu există la 0, la pi pe, la pi pe 2, 3 pi pe 2. Și atunci, că zicem 3k plus 1, 3, deci unii nu există, am zis, la pi pe 2, la 3 pi pe 2, la 5 pi pe 2, și mai departe. Adică 2k plus 1 ori pi pe 2. Mai puțin 2k plus 1 ori pi pe 2, cu valori în el. Așa e tangenta. Dar asta nu e bijectivă, trebuie să vedem ce înseamnă funcții bijective, să fie inversabile. Atunci luăm o restricție tangentă definită pe minus pi pe 2 pi pe 2 cu valori în iar. Și asta e bijectiv și atunci inversa există și vorba de alt tangentă care e definită pe iar cu valori în minus pi pe 2 pi pe 2. Și în condițiile astea, iată, când vorbesc de tangent de plus infinit, face pi pe 2. Dacă ar fi de minus infinit, ar face minus pi pe 2. Deci o să am așa, egal cu arc tangentă de plus infinit plus radical din infinit face pi pe 2. Pi pe 2 plus infinit. Care face plus infinit. Deci răspunsul este plus infinit. Alte limite? Limite pentru x tinde la 0. Da. Din arc cos de x plus arc sinus de x. Totul la puterea x plus 2. La puterea x plus 2. Plus 2. Și egal cum? Unghiul ar care înlocuim pix cu 0. Arc cos de 0. Așa, arc cosinus de 0 plus arc arc cosinus de 0. Arc sinus da. De 0. Totul la puterea x plus 2. Și unghiul ar care cosinus este 0. La ce unghi cosinus este 0? Când cosinus este 0? Pentru ce unghi cosinusul este 0? Care e axa cosinusului? Asta. Da. Când cosinusul e 0? Ai zis că e 0. Ori la pi pe 2, ori la minus 3, la 3 pi pe 2. Da? Minus, da. Și acum, tu ai și alt sin de 0. Deci, unghiul a cărui sinus să fie 0. Adică, e vorba de faptul că unghiul este 0, nu? Deci arc cos de 0 înseamnă unghiul a cărui cosinus e 0 plus în același unghiul a cărui sinus este 0. Unghiul a cărui cosinus este 0 este fi la pi pe 2, fi la 3 pi pe 2. Și unghiul a cărui sinus să fie 0 este fi la 0, fi la cine? Fi la 0, fi la pi. Da?
practic, aici sinusul este 0. Deci când sunt pe axa cosinusului, sinusul este 0. Deci arcsin de 0 ar fi la 0, iar arc cosinus de 0 este la pi pe 2. Și voi avea așa, egal cu 0 plus pi pe 2, totul la puterea x-ul fiind la 5 duce x-ul la 0, trebuia să spun 0 și totul la a doua. Și face pi pe 2 la pătrat. Adică pi pătrat pe 4. Deci face pi pătrat pe 4. Altă limită? Limită pentru x tind de la e. Limită pentru x tind de la e. Din 1 plus x totul la puterea ln de x. Înlocuim pix cu e. Și 1 plus e. 1 plus e totul la puterea logarit în bază e din e. Bine, era la puterea 1. Da. Deci 1 plus e la e. Deci 1 plus e. 1 plus e totul la puterea în capul. Da. E-ul. Limită pentru x tind de la pi pe 2. Din fracție sinus de x plus cosinus de x la numărător, da, sin de x plus cosinus de x, da, supra cosinus pe lângă pi pe 2 cosinus de pi pe 2 cosinus pe lângă, așa, pi pe 2 minus x și închidem paranteza. Da, tu trebuie să înțelegi, așa, nu-i cos pe, cos pe lângă paranteză, cos de. Cos de argumentul. Asta e argumentul, unghiul. Dacă asupra care, asupra care lucrează cosinus. Și acum apoi pi x cu pi pe 2 și vine. Sinus de pi pe 2. Sin de pi pe 2. Plus cosinus de pi pe 2. Da. Supra cosinus de pi pe 2 minus cosinus de 0. Cos de 0. Și egal cu. Sinus la pi pe 2, adică la 90 de grade. 90 de grade la cine sunt? Nu te uita la cer, uite-te aici așa. La 90 de grade sunt la cine acasă? La, la sinus. Sinus. Așa e maxim, e 1. Sinusul 90 de grade e 1. Iar cosinus acum este 0. Deci vine 1 plus 0. 0 supra. Cos de 0. E linia cosinusului, că unghiul e 0. Și atunci maxim este cosinusul. Maxim este 1. Deci supra 1. Nu. Trebuie să înveți pe cer, că altfel nu ai făcut nimic. Că sinusul e pe axa y-lor, cosinusul pe axa x-lor. Da. Limită pentru x tind de la 2. Din radical din x sinus din x minus 2. Logaritmul în baza 2 din x. Înmulțit? Înmulțit cu logaritmul în baza 2 din x. Logaritm în baza 2 din x. Și zicem, egal cu? Radical din 2. Deci rămâne radical din 2, mai și face. Ori sinus de cât? Sinus de 2 minus 2 e 0, sinus de 0 era... Ori logaritmul în baza... Ori logaritmul în baza... Ui 1. A, ori logaritmul în baza 2 din 2. Și egal cu? Și egal cu radical din 2. Ori sinus de 0 e... 0 grade, deci când am 0 grade, n-am deschizătură. Mu este chiar aici, în A. Sunt de axa cu ei aici, A, sinus, A, cosinus. Și maxim 1, iar sinusul e 0 atunci. Deci sin de 0 este 0. Adică din 2 ori 0 plus ori 1 și egal cu 0 ori 0. 0. Altul? Limită pentru x tind de la infinit. Da. Din x pătrat plus 4, totul la puterea 5-a, plus
Plus la bază? Nu, e în continuare plus. Pe x plus, ai zis x pătrat plus 4, plus 4 totul la 5. A 5 plus. Da. X la 4. X la 4. Plus 3. Totul la 2009. Limita din tata asta, da? Limita x unit. A, e la minus infinit. La minus infinit, da? Da. Și acum, minusul la putere pară face plus. Plus. Deci plus infinit. La 5-a plus infinit. Plus infinit, plus iar infinit. Și plus infinit, plus infinit face plus, plus infinit. Deci este plus infinit. Important a fost că x-ul la a doua și la a patra. Și minus infinit la putere pară face plus infinit. Mai ai? Cât e ceasul? Și 10. Și 10, cam oprim. Cam oprim, da. Ca să ne putem încadra până strângem. Să oprim în camera, că degeaba ne cam oprim, dacă camera ne rezistează.